Ședința de îndată prin care se dorea transferul Parcului Municipal Vest din patrimoniul primăriei Ploiești nu s-a mai ținut. Asta pentru că aleșii liberali au retras de pe ordinea de zi cele două proiecte care vizau transferul parcului către Consiliul Județean Prahova. Totuși, disputele dintre primarul Andrei Volosevici și consilierii PNL nu au întârziat să apară. Șeful executivului ploieștean a reacționat ca urmare a faptului că pe ordinea de zi nu figura și proiectul privind numirea unor noi membri în AGA la Termoploiești, ca urmare a demisiilor consilierilor locali Aurelian Tudor și Valentin Marcu. Eu am propus astăzi pe ordinea de zi un lucru care este, eu cred că, obligatoriu de votat sau de analizat. Și anume numirea membrilor AGA, cărora, indiferent de ce se întâmplă, le expiră mandatul pe 20. Și dacă pe 20 ianuarie nu avem AGA, nu se pot prelungi mandatele membrilor din CEA, de la TERM. Adică blocați activitatea pe termie. Pe 20, dragi ploieșteni, dacă nu avem AGA, nimeni nu poate prelungi, că nu primarul face lucrurile astea. Mai tot o obține până pe 20. Ok, mulțumim, revenim la ordine. Stați un pic, n-am terminat numărul 1, o să vă rog să nu vorbiți peste mine, dați din gură pe unde doriți. Vă rugăm să reveniți la ordinea de zi, așa cum prevede codul administrativ. Vă mulțumesc. Deci ați ridicat ședința fără să discutăm lucrul ăsta. Ok. Consilierii liberali au susținut că nu vor exista problemele semnalate de primarul Andrei Volosevici și că până pe data de 20 ianuarie vor desemna noi membri în adunarea generală a acționarilor de la Termoploiești. Vă mulțumesc că l-a luat act de această informare a dumneavoastră și va proceda în consecință, astfel că la 20 ianuarie să Termoploiești să aibă Consiliul de Administrație. Vă mulțumesc pentru înțelegere, foarte bine. Valentin Marcu și Aurelian Tudor, ambii membrii PNL, și-au anunțat demisiile din funcțiile deținute la Termoploiești la începutul acestei săptămâni. Într-un mesaj identic publicat pe conturile lor de Facebook, ambii susțineau că demisionează din solidaritate cu membrii echipei de conducere care sunt deja în preaviz și acuzau interferențe și amenințări ale primarului Ploieștiului Andrei Volosevici, mergând până la a sugera că acesta ar ținti falimentarea Termoploiești și aducerea unui operator privat.